Ok, hai să vedem. Yes! În sfârșit au ajuns căștile pe care le așteptam, fără să fi știut încă de la începutul carierei de DJ. Cumva, după atâția ani am simțit că a sosit momentul să aleg perechea de căști perfectă pentru mine, un fel de unicornul căștilor de până acum, decizie care s-a dovedit a fi o adevărată aventură. După mai multe ore petrecute în magazinul Avestor din Cotroceni, cred că mai era puțin și mi instalam și un pat acolo, m-am decis asupra căștilor care sunt cu adevărat pe gustul meu, Meze Elite. Și da, se produc în România, perfecte pentru studio, mixing în studio, dar și audiție pe chill acasă. Au ajuns în sfârșit, le bag la un burning de 100 de ore, după care le pun la treabă. Și acum? Mamă!